Salut! Astăzi vreau să punem capăt uneia dintre cele mai mari controverse legate de clemele Vago, și anume să vedem dacă clemele Vago pot fi folosite în siguranță pentru a conecta conductori solizi de aluminiu. Dacă este să ne uităm pe YouTube, vedem foarte mulți youtuberi cunoscuți pe la noi care folosesc 221 pentru a conecta conductori de aluminiu. Evident că unii dintre ei recomandă Alu Plus și conductorii să fie bine curățați. Ideea este că dacă ne uităm în fișa tehnică, observăm cu ușurință că la 221 scrie clar cupru. Deci 221 nu poate sub nicio formă să conecteze în siguranță conductori de aluminiu, indiferent dacă folosim Alu Plus și indiferent dacă curățăm bine conductorii. În momentul în care vă uitați pe YouTube și vedeți că cineva folosește 221 pentru a conecta conductori de aluminiu, trebuie să înțelegeți că face ceva foarte, foarte greșit, pentru că aluminiu este una din sursele principale de incendiu, conectarea conductorilor de aluminiu, dacă nu facem asta corect. Dacă este să ne uităm în comentarii, observăm că mulți spun că 222 ar fi trebuit să fie folosită, conectorii 222 ar trebui să fie folosiți pentru a conecta conductori de aluminiu și nu 221. Aruncăm o privire pe fișa tehnică a lui 222 și observăm că avem aluminiu și cupru. Deci 222 poate fi folosit în siguranță pentru a conecta conductori de aluminiu, dar numai dacă folosim Alu Plus, numai dacă curățăm bine conductorii înainte să îi conectăm și imediat după curățare, în câteva secunde, trebuie să îi conectăm în clemele Vago 222, pentru că acești conductori se oxidează extrem de rapid. Deci sub nicio formă nu vom folosi popularii conectori 221 pentru a conecta aluminiu, pentru că aceștia nu sunt certificați și reprezintă un pericol. Dacă este să ne uităm la ce spune Vago, Vago spune că acești conectori Vago sunt certificați pentru cupru și numai anumite modele, adică cele pe care le vedeți în imagine, pot fi folosite pentru a conecta conductori solizi de aluminiu. Evident, este vorba de 2273, 773, 224, 883, 280. Deci nu orice conector Vago poate fi folosit pentru a conecta aluminiu, așa cum foarte mulți dintre noi au crezut poate odată. Îi puteți vedea și în imagine. Avem 773, 222, 280, 2273, 224. Acești conectori sunt siguri pentru conexiunile conductorilor solizi de aluminiu, dar numai în cazul în care folosim Alu Plus și numai dacă acești conductori sunt bine curățați și conectați imediat după ce îi curățăm. Ideea este că foarte multe videoclipuri pe YouTube vă pot induce în eroare și, cum am spus, nu ne permitem sub nicio formă să ne dăm foc la casă pentru că cineva face o greșeală pe YouTube și ne recomandă 221 sau alte tipuri de conectori care nu sunt certificați pentru aluminiu. Și ar fi bine să fim atenți la cine ne uităm și ce învățăm. Cam atât despre conectorii Vago. Eu îi recomand să folosiți acești conectori. Este foarte important la aluminiu să existe o presiune continuă pe conductori. Dacă folosim cleme care folosesc șuruburi, presiunea nu va fi permanent aceeași. În momentul în care folosim conector Vago, presiunea va fi, din cauza arcurilor, va fi presiune permanentă, nu mai avem probleme cu tasarea conductorilor și de asemenea dacă folosim Alu Plus
prevenim oxidarea și prevenim o grămadă de probleme. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Sper că am lămurit odată pentru totdeauna ce tipuri de conector Vago pot fi folosiți pentru a conecta în siguranță conductorii de aluminiu și de asemenea nu conectați niciodată sub nicio formă conductor de aluminiu fără a folosi alu plus. Este extrem de periculos, mai ales în medii umede, adică dacă există, să zicem, abur, să zicem, în zona tabloului electric. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.